O, om, ce mare răspunderi ai de tot ce faci pe lume, de tot ce spui în scris sau grai, de pilda ce la alții o dai, că cea mereu spre iarți sau rai, pe mulți o să-i îndrume. Ce grijă trebuie să pui în viața ta în toată, căci gândul care-l scrii sau spui s-a dus în veci nu mai adui și vii cu lege roata lui, ori viu, ori mort odată. Ai spus o vorbă, vorba ta, mergând din dură în dură, va veseli sau va întina, rotind sămânța pusă în ea, de dragoste sau ură. Scrii un cuvânt, cuvântul scris, e un leac sau o otravă. Tu vei muri, dar tot ce-ai scris rămâne în urmă într-un închis, spre moarte sau spre paradis, spre cară sau spre slavă. Ai spus un cântec, versul tău rămâne după tine, îndemn spre bine sau spre rău, spre curăție sau desfrâu, lăsând în inimi rodul său de har sau de rușine. Arăți-o cale, calea ta, în urma ta nu piere, e calea bună sau e rea, va prăbuși sau va înălța, vor merge suflete pe ea, spre cer sau spre durere. Trăiește o viață, viața ta, e una, numai una, oricum ar fi, tu nu uita, cum ți-o trăiești, vei câștiga, ori fericire în veci prin ea, ori chin pe totdeauna. O, om, ce mare răspundere ai, tu vei pleca din lume, dar ce scrii azi, ce spui în grai, ce lași în pilda care dai, pe mulți, pe mulți mereu sperai, sau iadul să ne îndrume. O, nu uita, fii credincios, cu grijă și cu teamă, să lași în urmă luminos un semn, un gând, un drum frumos, căci pentru toate îndoios odată vei da seama.